Nina nu a putut să nu observe cât de greu îi era prietenei sale Ecaterina în ultimele săptămâni. De fapt, venise aici nu doar pentru a naște, ci pentru a păstra copilul. Ecaterina era deja la o vârstă la care medicii considerau sarcina un risc ridicat. Ar fi putut să nască la policlinica de acasă, dar a decis că cel mai bine ar fi să se încreadă în o veche cunoscută, moașa cu care au fost prietene mulți ani. Și de aceea s-a înscris la spitalul regional unde aceasta lucra, pentru a naște acolo. Nina era sigură că totul va fi bine, că totul va fi sub control. Când Ecaterina a intrat în salon, a simțit imediat căldura camerei și atmosfera prietenoasă. Nina, ca întotdeauna, era calmă, încrezătoare și profesionistă. "Cum te simți?" a întrebat ea, aranjând câteva perne lângă pat pe care prietena ei se pregătea să se așeze. "Mă simt oarecum normal, dar totul pare ciudat. Nu-mi vine să cred că voi deveni mamă în curând." Nina a zâmbit, mângâind-o pe mână. "Asta ți se pare. Când copilul se va naște, totul va fi la locul lui." Ecaterina a dat din cap, dar se putea vedea că îngrijorarea nu o părăsea. Nina înțelegea perfect, dar observa cum Ecaterina se îngrijora. Și mai știa un lucru care o îngrijora și mai mult. Ecaterina nu bănuia că soțul ei, Pavel, era pentru Nina mai mult decât un simplu prieten. Cu Pavel s-au cunoscut cu mulți ani în urmă, când Nina abia începea să lucreze în această clinică. Era un bărbat amabil, fermecător, cu care era întotdeauna ușor de comunicat. Și, în ciuda iubirii lui pentru soția sa, Nina nu putea să nu observe slăbiciunea lui față de ea. Era un sentiment complicat. Prietena și soțul prietenei, omul care îi plăcea nebunește, dar cu care nu putea să-și permită nimic. Astăzi, stând lângă Ecaterina, Nina și-a amintit din nou cum s-au întâlnit ultima dată cu Pavel cu câteva zile înainte de sosirea Ecaterinei la clinică. A fost la o întâlnire de familie, când privirile lor s-au întâlnit pentru o secundă, și în acel moment Nina a simțit o tensiune familiară, ca în anul precedent, când erau atât de atrași unul de celălalt. Dar nimeni nu a îndrăznit să facă primul pas. Desigur, nu i-a spus nimic Ecaterinei, dar, într-un fel, a realizat că acest triunghi a devenit deja o parte din viața ei. "Dar tu nu te îngrijorezi? Dacă ceva nu merge bine?" a întrebat Ecaterina, privind în tavan, ca și cum aștepta un răspuns dintr-un spațiu gol. Nina a simțit instantaneu cum inima ei a început să bată mai repede. A luat-o pe Ecaterina de mână, dar nu a răspuns imediat. Gândurile ei se zbăteau între prezent și trecut, între ceea ce a văzut în familia lor și ceea ce se ascundea în spatele acestei imagini perfecte. "Cred că totul va fi bine," a spus în cele din urmă Nina. "Sunt aici, nimic nu îți amenință siguranța." Ecaterina a zâmbit, dar zâmbetul ei era slab. Nina s-a uitat din nou la ea și, deodată, și-a amintit cum, odată, au vorbit despre cum bărbații, ca și tot restul, se dovedesc adesea a fi diferiți de ceea ce par. Nu putea să nu-și amintească cum Ecaterina a spus odată că încrederea este cea mai importantă bază a căsniciei lor. Dar când Pavel a început să o caute în secret, când conversațiile lor deveneau din ce în ce mai tensionate și mai deschise, și toată această bază a început să crape. Iar acum, când Ecaterina era aici, în clinică, pe punctul de a naște copilul lor comun, Nina se simțea foarte vinovată. Vinovată că propriile ei sentimente s-au dovedit a fi mai puternice decât profesionalismul ei. Au trecut câteva ore și Nina a intrat din nou în salon. Ecaterina dormea. Nina s-a apropiat de pat, verificându-i starea. Totul era în regulă. Femeia era calmă, s-a uitat la monitor, la datele afișate. Nu au trecut nici 5 minute când a auzit pași. Era Pavel. Apărea întotdeauna în cele mai neașteptate momente, iar apariția lui era previzibilă, nu fără nervozitate, dar fără întrebări suplimentare. A intrat în salon și, fără să-și îndepărteze privirea de la Ecaterina, a spus încet: "Ei bine, totul este în regulă, totul este bine," a răspuns Nina, fără să-și ridice privirea. "Ea doarme." Pavel a mai stat puțin la ușă. Privirea lui se zbătea, ca întotdeauna, între ea și Ecaterina. "Ești sigură că totul este în regulă?" a continuat el, neavând curajul să se apropie mai mult. "Aștepți ceva de la mine?" Nina s-a uitat la el, fără să-și ascundă iritarea, dar nici fără să uite de munca ei. Pavel a tăcut, ca și cum și-ar fi dat seama brusc că prezența lui aici ar putea provoca mai multe întrebări decât răspunsuri. Și, ca întotdeauna, a ieșit în tăcere, lăsând în urma sa o umbră de incertitudine, iar Ecaterina s-a trezit a doua zi dimineața cu senzația că lumea ei părea să se fi micșorat și mai mult. O ușoară durere de cap și oboseala nu îi dădeau pace,
Dar cel mai important era altceva. În pieptul ei încă fierbeau sentimente pe care nu putea să le uite. Nu știa ce să facă cu ele. După conversația de ieri cu Nina, s-a adâncit din nou în gânduri care nu o lăsau în pace. Acasă, pe stradă, în cafenele, peste tot unde se afla, nu putea să nu se gândească la faptul că viața ei era împărțită în două căi. Prima era soțul ei, Pavel. Era un soț ideal, de succes, grijuliu, cu un loc de muncă bine plătit. O susținea întotdeauna, era mereu alături. Căsnicia lor era un exemplu despre cum două persoane pot fi fericite împreună. El o iubea, ea îl iubea. Dar cumva, s-a întâmplat că asta nu era suficient. La un moment dat, Ecaterina a realizat că Pavel devenise parte din stabilitatea ei, nu din sentimentele reale. Iar cealaltă cale era Vadim, muzician, interpret rock. Nu era bogat, nu avea succes în sensul tradițional, dar era viu, era autentic. Și când căile lor s-au intersectat în acel bar, Ecaterina nu a putut să reziste. Vadim nu era tipul ei de bărbat, iar ea nu era tipul lui de femeie, dar în momentul în care s-au întâlnit, ceva a clicat. El i-a umplut inima, iar ea i-a umplut viața. Vadim nu era frumos conform standardelor acceptate, nu avea diplome, statut sau un nume mare. Dar când ținea chitara, când cânta, ceva din interiorul ei exploda. Se uita la ea cu o pasiune atât de sinceră, încât era ca un drog, nu putea să renunțe. Nopțile lor pline de pasiune au devenit noua ei lume. Când Vadim i-a mărturisit pentru prima dată sentimentele sale, abia a reușit să-și stăpânească lacrimile. Era gata să renunțe la ambițiile sale, să părăsească trupa pentru a fi cu ea. Și această sinceritate, această devotare disperată o copăleșeau. Dar de fiecare dată când se întorcea acasă, îl vedea pe Pavel, simțea grija lui și se pierdea din nou. Nu putea decide cu cine să rămână. Pavel părea că era mereu acolo, făcându-i viața confortabilă, lipsită de gris. Se ocupa de probleme, nu o deranja, nu o contrazicea, era un soț grijuliu cu care putea trăi liniștită și confortabil. Dar în ochii lui, Ecaterina uneori simțea un gol. Un gol pe care era greu să-l umple doar prin îndeplinirea obligațiilor. Și atunci căuta din nou consolare în Vadim, în conversațiile lui, în muzica lui, în modul în care putea să se uite la ea, de parcă ea era singura și unică melodie a lui. Deodată, telefonul ei a vibrat. Ecaterina s-a uitat la ecran. Era Vadim. Scria, ca întotdeauna, cu un stil neglijent, dar plin de simțire. Vreau să te văd. Nu mai pot aștepta. Ai nevoie de mine. Ecaterina a simțit cum inima ei a început să bată mai repede. Să răspundă sau nu? A tastat încet un mesaj. Sunt cu soțul în clinică, Vadim. Nu știu ce să fac. Tu ești prea important pentru mine, dar și el. Nu pot alege. După câteva secunde a venit un mesaj. Uite-le. El nu vede ce ai nevoie. Crezi că te va iubi la fel cum o fac eu? Alunecând degetul pe ecran, Ecaterina a pus telefonul deoparte, simțind cum sentimentele o copăleșesc din nou. Dar atunci în salon a apărut Pavel, îmbrăcat într-un costum închis, cu o ușoară oboseală în ochi. Stătea pe prag, zâmbind, ca întotdeauna, cu zâmbetul său liniștitor. Cum te simți? A întrebat el, apropiindu-se. M-am îngrijorat pentru tine. Totul este în regulă, a răspuns Ecaterina, încercând să-și ascundă confuzia. Doar că sunt puțin obosită. Am cumpărat florile tale preferate, a spus Pavel, scoțând din spate un buchet de trandafiri. Ecaterina a zâmbit, dar zâmbetul ei era fals. Simțea cum inima ei se rupe, cum totul devine insuportabil. Bărbatul ei preferat, omul care ar putea să-i ofere stabilitate și liniște, și omul care o face să se simtă vie. Dar ce să facă dacă ambele lumii sunt prea diferite? Mă întorc în curând, a spus Pavel, sărutând-o pe frunte. Nu te îngrijora, totul va fi bine. Și, ca întotdeauna, Ecaterina a rămas singură cu gândurile ei, dar nu mai putea și nu voia să se gândească. S-a privit în oglindă, sarcina se apropia de ultimele săptămâni, iar burtica ei, deși nu era prea mare, se evidenția foarte bine. În ultima vreme, întrebările care îi veneau în minte erau frecvente, dar nu putea găsi răspunsuri, iar cea mai importantă era cine era tatăl copilului ei. La prima vedere, ar fi trebuit să fie evident. Pavel, un soț de succes, bogat, cu care a construit o familie de mulți ani. Dar ce se întâmplă dacă nu el este?
Ce se întâmplă dacă a rămas însărcinată cu Vadim? Dar dacă acesta este copilul lui, ce va face atunci? Cum va putea să rămână cu el, știind că are un soț care o iubește și care va face totul pentru a-i lua copilul dacă află adevărul? Și dacă acesta este cu adevărat copilul lui Pavel, ce îi va spune lui Vadim? El nu va putea să o ierte și cu greu va dori să fie parte din această poveste complicată. Ce să facă dacă singura stabilitate din viața ei ar putea deveni sursa fricii ei veșnice? Știa că părinții bogați ai lui Pavel nu vor sta cu brațele încrucișate. Dacă va pleca, iar acest copil se va dovedi a fi al lui, îi vor lua totul: copilul, casa, viața pe care a construit-o. Totul va fi în pericol. Și indiferent ce va alege, viața ei era deja ruptă în bucăți. Și timpul nu îi oferea nicio șansă de a recupera totul. Ecaterina stătea la fereastră, sprijinindu-se greu de spătarul patului, și privea în strada goală de noapte. Simțea cum o atrag acele umbre care se ascundeau undeva la orizont. Pavel tocmai plecase. Totul era ca de obicei. El a organizat totul, a înconjurat-o cu grijă și iubire, dar Ecaterina a simțit deodată cum pieptul ei era strâns de o frică grea și surdă. El o iubea, și asta era sigur. Dar ce se întâmplă dacă iubirea nu este totul? Ce se întâmplă dacă ceea ce a fost cu Vadim nu a dispărut pur și simplu, ci, dimpotrivă, a devenit parte din viața ei, care era deja atât de complicată? A devenit insuportabil să nu accepte adevărul. A tras cu grijă perdeaua și a privit afară. Jos, la intrarea în clinică, stătea el, Vadim. Pe fundalul felinarelor slabe, figura lui era o umbră, dar era o umbră pe care o cunoștea foarte bine și o iubea mai mult decât viața. Stătea cu chitara în mână și, deodată, fără cuvinte în plus, a început să cânte. Corzile produceau sunete bâlâânde, uneori pasionale, alteori melancolice, pătrunzând în tăcerea nocturnă. Ecaterina a înghețat. Ochii ei nu se puteau desprinde de acest siluet care o atrăgea atât de disperat. El cânta. Vocea lui era joasă și aspră, dar în ea era atât de multă durere și pasiune, încât părea că totul din jur se adâncea în acest sunet. Femeile de pe balcoanele vecine se uitau, cineva își ștergea lacrimile, iar cineva doar stătea în tăcere, ascultând cum cântă, și în ochii lor era ceva mai mult decât simpla admirație. Unele chiar invidiau într-o oarecare măsură, de parcă nu era doar rock, nu era doar o melodie, ci o suflet iubitor care se elibera. Vadim continua să cânte. Degetele lui alunecau ușor pe corzi, iar Ecaterina simțea cum inima ei bate tot mai repede, de parcă era pe punctul de a exploda. Nu putea face nimic în privința asta. Muzica lui era atât de sinceră, încât o purta, ca pe aripi, în cele mai ascunse colțuri ale sufletului ei. De ce nu poți pleca? A întrebat ea cu voce tare. Melodia lui suna ca o întrebare, ca un răspuns, ca toate acele cuvinte pe care nu putea să le pronunțe. Simțea cum lacrimile îi umplu ochii. Lacrimi de vinovăție, de dorința de a recupera tot ce a fost pierdut. De imposibilitatea de a alege între ceea ce are nevoie și ceea ce își dorește. Și totul asta o simțea prin muzică. Prin Vadim. La un moment dat, pașii s-au oprit în fața clinicii. Era Pavel. S-a întors, iar Vadim a tăcut. Pavel a intrat în salon, și-a dat jos sacoul și s-a apropiat imediat de Ecaterina. Ești rece? A întrebat el, observând fața ei palidă și privirea îndreptată spre fereastră. Nu, totul este în regulă, a răspuns Ecaterina, ștergând lacrimile care nu apucaseră să se usuce. Doar, mă gândeam. Dar Pavel nu a mai întrebat nimic. S-a așezat lângă ea și i-a luat ușor mâna. Te iubesc foarte mult, a spus el, uitându-se în ochii ei, de parcă în acei ochi era întreaga lume. Totul va fi bine, nu te îngrijora. Vom trece prin toate acestea împreună. Dar în sufletul Ecaterinei era gol și nu putea să-i spună adevărul. Nu putea, pentru că nu era sigură că este pregătită să rupă acest cerc. Inima ei bătea nebunește, iar corpul părea că a căpătat o voință proprie. Timpul părea să se încetinească și să se accelereze în același timp. Nu putea să creadă că se întâmplă acum, că nașterea a început, deși mai erau încă multe zile până la data estimată. A simțit cum burta ei se strânge, iar tensiunea interioară creștea, de parcă trupul ei a decis să facă acest pas fără avertisment. În acel moment, privirea ei s-a oprit asupra Ninei, care stătea lângă pat, verificând calm toate datele monitorului. Aceasta a înțeles imediat ce se întâmplă. A suspinat, s-a apropiat, dar Ecaterina a prins-o de mână, abia reușind să respire. Nin, nu spune nimănui,
a șoptit Ecaterina. Vocea ei era joasă, tensionată, cu o evidentă neliniște. Te rog, Pavel, nu spune soacrei mele. Am nevoie de timp. Nina s-a uitat la ea cu o expresie de precauție pe față. În ochii prietenei ei era atât de multă frică, încât Nina a reușit cu greu să-și controleze reacția. Ecaterina, dar înțelegi că este greșit dacă nimeni nu va ști, a răspuns ea, încercând să vorbească calm, dar în vocea ei se simțea o îngrijorare ascunsă. Trebuie să știe Pavel, iar soacra ta cu siguranță nu ar trebui să rateze asta. Ecaterina i-a strâns mâna și mai tare. Fiecare mișcare era însoțită de durere, dar cuvintele pe care le-a rostit erau mult mai grele decât orice contracție. Nu, Nin, eu, nu pot, nu înțelegi, trebuie să știu cu siguranță. Nu pot să spun până nu sunt sigură. Nu voi avea șansa de a spune adevărul dacă ei află totul. Nina a luat o respirație adâncă, s-a îndepărtat de pat și a încercat să se calmeze. Nu putea să nu observe cât de mult s-a schimbat prietena ei în ultimele săptămâni. Totul devenise atât de tensionat, când Ecaterina a început să se lupte cu conflictul interior între datorie și dorință, între ceea ce era sigur și ceea ce era corect. Dar acum, când nașterea a început mai devreme, a realizat că nu mai putea amâna nimic. Ești serioasă? A întrebat Nina, iar vocea ei a devenit mai bâlândă. Înțelegi cât de greu va fi. Totul se poate termina altfel decât te aștepți, și tu știi asta. Ecaterina și-a strâns dinții, ochii ei străluceau de oboseală, dar în ei ardea o flacără. Se uita în ochii prietenei, de parcă în fața ei se afla ultima oportunitate de salvare. Nu pot să fac asta acum, fără să știu. Știi că nu pot. Nina a tăcut. În inima ei erau multe îndoieli, dar a văzut cât de hotărâtă era Ecaterina. O cunoștea ca nimeni altcineva și înțelegea că în astfel de momente prietena ei era capabilă să facă orice pentru a păstra măcar o mică iluzie de control asupra vieții ei. Așa că a decis să acționeze. Tot ce îi rămânea era să o susțină. Bine, a spus Nina încet, dar dacă ceva nu va merge bine, voi fi lângă tine. Ai înțeles? Ecaterina a dat din cap, respirația ei devenind mai regulată, dar tensiunea nu o părăsea. Simțea cum totul din jur se destramă, cum viața ei începea să-și schimbe forma. Cu fiecare minut devenea din ce în ce mai greu să păstreze controlul. După câteva ore, Ecaterina deja ținea în brațe un băiețel, abia născut. Era surprinzător de sănătos, în ciuda nașterii premature, cu trăsături bine definite. Nina l-a examinat cu atenție, verificând toate parametrii esențiali, apoi l-a dat Ecaterinei, care l-a strâns la piept cu un zâmbet ușor printre lacrimi. Băiat, a șoptit Nina, făcând un pas înapoi, observând expresia de pe fața Ecaterinei. A văzut cum Ecaterina i-a mângâiat mânuța mică, cum fața ei s-a schimbat. Ai reușit! A încurajat-o ea pe prietenă. Dar Ecaterina tot nu se putea liniști. Privirea ei nu se putea desprinde de fiul ei, dar gândul la cine era de fapt tatălui o chinuia. Încă nu știa cui îi aparține această mică minune. Și ce se va întâmpla dacă totul se va destrăma? Pavel a revenit la spital când totul era deja finalizat. A intrat în salon cu un zâmbet. Văzându-și fiul, a zâmbit larg de fericire. Cine este aici? Fiul meu, a spus el cu mândrie, apropiindu-se de pătuț și îmbrățișând-o pe Ecaterina. Era sincer fericit, dar Ecaterina a simțit cum este greu să respire lângă el. Da, fiul tău, a răspuns ea, dar vocea ei suna cumva nefiresc de încet. Pavel a observat reacția ei ciudată, dar a decis să nu acorde atenție. A sărutat-o pe frunte, a îndreptat privirea spre bebeluș. Știam că vei reuși, a spus el cu mândrie, fără să observe că Ecaterina, sprijinindu-și capul de pernă, continua să se uite la el cu tristețe în ochi. Inima ei bătea cu o viteză dublă, de parcă bucuria nașterii fiului nu era principală, ci un sentiment greu de vinovăție care nu o mai părăsea. Dar noaptea, în ciuda tuturor, aducea răspunsurile sale. Ecaterina, incapabilă să adoarmă, stătea în salon cu fiul ei, iar gândurile ei se întorceau la Vadim. Imaginea lui nu o părăsea. Cu fiecare oră, îndoielile ei creșteau, iar sentimentul de vinovăție devenea tot mai acut. Și ce se întâmplă dacă acesta este copilul lui? Ce se întâmplă dacă el a fost cel care a lăsat o amprentă în viața ei, în ciuda tuturor încercărilor de a alege stabilitatea? Și ce atunci? Nina stătea în biroul ei, având în față foi de hârtie. În minte îi zburau gânduri care nu îi dădeau pace.
Simțea că a luat o decizie pe care nu o va putea anula mai târziu, dar în interior continua lupta, conștiința împotriva ambițiilor. În mâinile ei se afla rezultatul analizei ADN, un rezultat care ar putea schimba viața prietenei ei. A revizuit cu atenție datele testului. Totul era perfect. Valorile, structura, corespondența. Soțul Ecaterinei, Pavel, s-a dovedit a fi tatăl biologic, dar nu era ceea ce ar fi vrut să audă. Nina și-a mușcat buza, simțind cum în mintea ei încep să se formeze gânduri pe care altădată nu le-ar fi acceptat. Ecaterina se adresase lui Nina cu o cerere de ajutor. Tocmai ea trebuia să efectueze acest test în secret de toți. Era riscant, dar Ecaterina insistase că doar ea ar trebui să afle adevărul. Totuși, aceasta adevăr a devenit pentru Nina o piatră de încercare. Pe de o parte, înțelegea că prietena ei, în căutarea unei soluții, nu mai avea nimic de pierdut și era gata să facă orice. Dar pe de altă parte, se adâncea tot mai mult în propriile emoții și ambiții, care s-au dovedit a fi mult mai puternice decât abordarea rațională. Mult timp a considerat că sunt un cuplu ideal, dar acum acest cuplu era pe punctul de a se destrăma. Și ce se întâmplă dacă ar putea schimba totul? Ce se întâmplă dacă ar lua destinul în propriile mâini și ar îndrepta totul așa cum îi trebuie? Era medic, moașă, și poate că ajutorul ei ar putea rezolva această sarcină complicată. Nina a respirat adânc, închizând ochii. Știa că totul nu va avea sens dacă nu va face acest pas. Pasul care o va pune în fața alegerii, să facă ceea ce este corect sau ceea ce o va conduce spre propriul beneficiu. A răspuns la apelul telefonic, aproape pierzându-și răbdarea. Era Ecaterina. Ei bine, ai rezultatele? A întrebat Ecaterina. Vocea ei era tensionată. Nina s-a uitat la ecran și în acel moment a simțit cum inima ei bate tot mai repede, să spună adevărul sau nu. Da, sunt, a răspuns ea, încercând să-și facă vocea cât mai neutră. Ești pregătită? Ecaterina a suspinat, iar în vocea ei s-a auzit tot ceea ce s-a acumulat în ultimele luni. Ei bine, știi foarte bine, nu am încredere în mine, Nina, dar trebuie să știu adevărul pentru a merge mai departe. Nu mai pot trăi așa. Bine, Nina a spus asta încet. Simțind cum neîncrederea ei se transformă în hotărâre, testul a arătat că tatăl biologic al copilului tău este Vadim. Ecaterina a tăcut pentru o secundă. Tăcerea care s-a așternut la celălalt capăt al firului a fost grea ca o piatră. Dar apoi prietena a vorbit cu o evidentă ușurare. Deci, acesta este copilul lui. Îți mulțumesc. Nino, nu-ți poți imagina cât de important este pentru mine. Nina a simțit un gol ciudat în interior. Aceste cuvinte păreau că ar fi trebuit să o liniștească, dar în schimb au strânit în ea un val de îndoieri. Tot ce a făcut părea să nu mai fie corect, deoarece a falsificat rezultatele. Tatăl era, de fapt, Pavel. Dar acum, în testul modificat de ea, era specificat că tatăl era acel rockstar Vadim. A făcut asta repede. Mintea ei nu a avut timp să se opună, iar inima ei a devenit de piatră. Nina nu a putut să se oprească. În dimineața următoare, Ecaterina a sunat din nou. Vocea ei era deja diferită, deja calmă, chiar veselă. Dar Nina nu simțea ușurare. Ei bine, am primit oficial rezultatele, așa cum ai spus, Vadim. Ecaterina a spus asta cu o oarecare ușurință, ca și cum ar fi fost chiar previzibil. Nina a simțit cum propriul ei corp s-a tensionat. Era atât de absurd, încât i s-a părut că s-a aflat singură în acest labirint nebun de minciuni și manipulări. În adâncul sufletului, încerca să se justifice. Până la urmă, așa va fi mai ușor pentru toți. Ești sigură că ești pregătită să trăiești cu asta? A întrebat Nina, deși știa foarte bine răspunsul. Ecaterina de la celălalt capăt al firului a oftat. Nu mai era acea persoană care se chinuia cu gânduri chinuitoare. Da, Nina, da, acum știu exact ce trebuie să fac. Îți mulțumesc. Ești adevărata mea prietenă. Nina a închis telefonul și a rămas să stea în tăcere. Dar în sufletul ei nu era nici ușurare, nici mândrie. Simțea cum soarta ei era legată de acest document fals. A ales acea adevăr pe care ea însă și l-a creat. Și acum, poate, viața ei va fi schimbată pentru totdeauna. Nina stătea în mașină, în fața casei lui Pavel, ezitând mult timp înainte de a ieși, ținând în mână un plic cu rezultatele falsificate ale testului. Inima ei bătea atât de tare, încât părea că poate fi auzită și din afară. Știa că acum va trece acea linie, dincolo de care nu va mai fi cale de întoarcere.
A gândit mult timp cum să aducă această veste, dar în minte totul s-a amestecat, a decis să acționeze după intuiție. Casa lui Pavel și Ecaterina era strictă și solidă, reflectând exact statutul stăpânilor săi. Nina a bătut la ușă, iar după un minut, Pavel a deschis. Fața lui era tensionată, dar, văzând-o pe Nina, s-a încruntat imediat. Nina? Ce faci aici? E totul în regulă cu Ecaterina? Vocea lui era plină de îngrijorare. Pot să intru? E important, a întrebat ea, încercând să-și păstreze calmul. Pavel a dat din cap, lăsând-o să intre. Au trecut în living. Nina a pus geanta pe podea, s-a așezat pe marginea canapelei, iar Pavel s-a așezat vis-a-vis, cu mâinile în poală. Ce s-a întâmplat? A întrebat el, fără să-și ia privirea de la ea. Nina a simțit cum o cuprinde un fior. A scos plicul, l-a pus pe masă. Acestea sunt rezultatele testului ADN al copilului vostru. A început ea, alegând cu grijă cuvintele. Ecaterina m-a rugat să ajut, pentru a face testul în secret. Voia să fie sigură cine este tatăl. Pavel s-a încruntat și mai tare, iar fața lui a devenit tensionată. Și ce? A întrebat el, iar vocea a devenit rece. Nina a respirat adânc, ca și cum s-ar fi pregătit să sară în prăpastie. Pavel, copilul nu este al tău. Tatăl biologic s-a dovedit a fi un alt bărbat. A făcut o pauză, observând cu atenție reacția lui. Fața lui a palidit, apoi s-a strâmbat de durere. S-a ridicat brusc de pe canapea, îndepărtându-se spre fereastră, ca și cum aerul proaspăt l-ar putea salva de ceea ce tocmai auzise. Ești sigură? A șoptit el, întorcându-se de la ea. E imposibil, Ecaterina, ea nu ar fi. Pavel, a întrerupt-o Nina, iar vocea ei a tremurat. Eu am văzut rezultatele. Totul a fost verificat. Mie mi-a fost greu să cred în asta. Da, este adevărat. A tăcut mult timp, uitându-se în zare. Nina a simțit cum tensiunea din cameră devenea aproape palpabilă. De ce îmi spui asta? De ce nu îi spui Ecaterinei? A întrebat el, în cele din urmă, întorcându-se spre ea. Privirea lui era înghețată, iar Nina a simțit cum respirația i s-a tăiat. Iată-le, momentul adevărului. Ei bine, pentru că îi este frică. Îi este frică de reacția ta, îi este frică să te piardă. Îi este frică să piardă copilul. Iar eu, Vocea ei a tremurat, iar ea și-a aplecat privirea. Nu am putut tăcea. Meriți să afli adevărul. Pavel o privea, fără să spună un cuvânt. Nina a făcut o pauză, înainte de a se decide să facă următoarea mărturisire și încă ceva. Știu că nu este cel mai bun moment, dar trebuie să spun asta. Pavel. S-a oprit, dar apoi a început să vorbească mai repede, de parcă s-ar fi temut că își va pierde curajul. Te iubesc de mult timp. Încă de când tu și Ecaterina v-ați căsătorit. A început încă de la nunta voastră, dar tu știi. Cuvintele au rămas suspendate în aer, ca un tunet în cer senin. Pavel părea șocat. Ce? A reușit să spună, iar vocea lui suna surd. Da, te iubesc, a continuat Nina, iar ochii ei s-au umplut de lacrimi. Am fost mereu alături. Am susținut mereu. Dar de fiecare dată când vă vedeam împreună, știam că nu voi putea niciodată să spun asta. Ai fost inaccesibil pentru mine, dar acum totul s-a schimbat. Bărbatul părea copăleșit și a trecut mâna pe față, încercând să înțeleagă tot ce a auzit. Pe de o parte, simțea durerea trădării Ecaterinei, iar pe de altă parte, era un sentiment ciudat că mărturisirea Ninei era cumva foarte potrivită tocmai acum, când lumea lui se prăbușește. Nin, nici măcar nu știu ce să spun, a spus el, în cele din urmă. Toate acestea sunt cumva prea neașteptate. Nu te rog să iei o decizie, l-a întrerupt ea. Voiam doar să știi. Mă doare să te văd suferind. Și dacă aș putea să te fac fericit, aș face totul. Auzi? Totul. Pavel s-a uitat mult timp la ea, încercând să găsească în ochii ei răspunsuri la întrebările sale. În cele din urmă, a dat din cap. Nin, ai dreptate într-un singur lucru. Meriți să știi adevărul. Dar asta e prea. Am nevoie de timp. Nina a dat din cap, strângându-și lacrimile. Înțeleg. Dar dacă vrei să vorbești, sunt mereu aici. S-a ridicat și a plecat, lăsându-le pe Pavel singur cu gândurile sale. Afară, femeia și-a permis în sfârșit să plângă.
Înțelegea că a pus totul pe masă, iar acum totul depindea doar de el. Au trecut 10 ani de la acea zi, iar Ecaterina stătea pe terasa unei case confortabile dintr-un mic oraș de coastă. În jur se întindea o grădină îngrijită, fuzionând cu orizontul azuriu al mării. Vadim, acum un cunoscut rockstar, tocmai se întorsese din turneu. Numele lui era cunoscut în toată țara, iar vocea lui răgușită și profundă aduna stadioane. Și, deși viața lor părea a fi o înruchipare a visului, undeva adânc în suflet, Ecaterina purta un secret care, cu fiecare an, o apăsa tot mai mult. "Mami, uită-te!" a strigat vocea lui Artem. Băiatul a sărit pe terasă, ținând în mână un borcan cu o flutură prinsă. Ecaterina a zâmbit, dar inima ei s-a strâns dureros. Artem era deja aproape un băiat mare. Dar cu cât creștea mai mult, cu atât era mai clar un lucru. Nu semăna deloc cu Vadim. Înalt, cu părul deschis la culoare, cu aceleași ochi verzi ca ai lui Pavel, Artem era ca o copie a adevăratului său tată. "Ai grijă, Artem!" a spus Ecaterina încet, încercând să-și ascundă îngrijorarea. "Mami, ai văzut? E atât de frumoasă!" Băiatul i-a arătat cu mândrie fluturele. Apoi a alergat la masă să-și toarne suc. În acel moment, Vadim a ieșit la ei. Arăta obosit, dar fericit. Părul lui lung era răvășit de vânt, iar cămașa descheiată neglijent. A îmbrățișat-o pe Ecaterina de umeri, sărutând-o pe frunte. "Ei bine, ce mai facem?" a întrebat el cu dragoste, uitându-se la ea. Ecaterina a zâmbit forțat. "Totul e bine," a răspuns ea. Vadim și-a îndreptat privirea spre Artem. "Hei, campionule, ce mai faci? Îți faci prieteni noi?" a dat din cap. Artem a râs și a alergat să-i arate tatălui său captura. Ecaterina îi privea, dar gândurile ei s-au dus departe în trecut. Își amintea ziua în care Vadim a dus-o pe ea și pe micuțul Artem din Moscova. Atunci era speriată și confuză, mai ales după ce mama lui Pavel a amenințat că îi va distruge viața. "Nu-ți poți imagina ce sunt capabilă. Vei regreta fiecare pas pe care îl faci. Voi lua copilul, vei rămâne cu nimic," striga atunci Lidia Sergivna. Ecaterina își amintea acea privire înghețată, care o făcea să tremure de frică. Dar Vadim atunci doar a zâmbit, lăsând-o să înțeleagă că să încerce. A spus el, îmbrățișând-o, "Ne vom descurca." Și și-a ținut promisiunea. Au plecat, au început totul de la zero. El scria melodii, cânta pe scene mici, până când, în cele din urmă, a reușit. Iar ea l-a susținut, crescându-le pe Artem și crezând că acum, în sfârșit, și-au găsit fericirea. Dar de fiecare dată când se uita la fiul ei, Ecaterina simțea o intensă vinovăție. Începuse să înțeleagă din ce în ce mai mult că, mai devreme sau mai târziu, aceasta adevăr va ieși la iveală. Într-o seară, stăteau toți trei în living, Vadim răsfoind fotografiile de pe telefon, iar Artem desenând ceva în caietul său. "Tati, nu înțeleg de ce am părul atât de deschis?" a întrebat brusc băiatul, uitându-se la Vadim. Acesta a ridicat surprins privirea. "Ce?" "Ei bine, tu ai părul închis, mama la fel, iar eu am părul deschis, parcă aș fi, nu știu, nu fiul vostru," a spus Artem, gânditor, înclinându-și capul. Ecaterina s-a tensionat, iar Vadim a râs ușor. "Ei bine, genetica e o chestie ciudată, fiule. Poate că bunicul tău a avut părul deschis, sau tatăl lui și așa mai departe." Ecaterina a simțit cum i s-a uscat gura. Nu mai putea să stea liniștită. "Ce faci, Artem?" a spus ea repede. "Nu contează. Ești fiul nostru și te iubim foarte mult." Dar băiatul s-a concentrat deja pe altceva. Ziua era însorită, dar înșelător de rece, iar vântul de la mare pătrundea până la oase. Artem, ca de obicei, a fugit după școală să se joace cu prietenii, fiind atras de clădirile abandonate, de vechiul cartier industrial de la marginea orașului, unde el și gașca lui iubeau să se cațere pe structuri ruginită și să caute comori printre ruine. Locul era periculos, dar băieții erau și mai motivați. Artem, cu părul lui deschis, asemănător cu o rază de soare, era întotdeauna liderul. Prietenii lui admirau curajul său, aproape iresponsabil, dar contagios. Astăzi au găsit ceva nou, un tub metalic ruginit, acoperit cu bucăți de beton. Unul dintre băieți, Daniel, a declarat că din asta se poate face o bombă. "Așteaptă, am văzut pe internet," a spus Daniel, răscolind mormanul de moloz.
E nevoie doar de câteva petarde și puțin benzină. Artem, ca de obicei, stătea deoparte, observând cum prietenii să-i pun în aplicare o nouă idee nebunească. Dar sunteți siguri că e sigur? A întrebat el, ușor încruntat. Lasă, Artem. L-a încurajat un alt băiat, Alexandru. E distractiv. Între timp, Ecaterina stătea acasă cu o carte în mână, dar, ca de obicei în ultima vreme, nu putea să se concentreze pe nimic. Gândurile ei reveneau constant la Pavel. Nu a putut niciodată să înțeleagă cum fostul ei soț a putut să-și lege viața de Nina, acea moașă care i-a distrus viața. Dar zvonurile fragmentate care uneori ajungeau la Ecaterina prin cunoscuți spuneau că viața lor era departe de a fi fericită. Cineva primește ceea ce merită, s-a gândit Ecaterina și imediat a simțit o înțepătură de conștiință. Ecaterina, unde e Artem? A întrebat brusc Vadim, intrând în living. E? Cu prietenii, ca de obicei, a răspuns ea. Le plac acele clădiri abandonate. Vadim s-a încruntat. Clădiri abandonate? I-am spus să nu se cațere pe acolo. Ecaterina a ridicat doar din numeri. E un băiat. Totul va fi bine. Dar nu a fost. O explozie puternică a răsunat atât de tare, încât a fost auzită chiar și de la câțiva kilometri distanță. Artem a simțit cum a fost aruncat de o undă de aer cald. La început a fost liniște. Apoi a auzit un strigăt străin, iar după aceea, durere. O bucată din proiectilul artizanal s-a înfipt în piciorul lui, iar sângele a pătruns rapid în blugii săi. A auzit cum prietenii lui strigau de groază. Artem, ești bine? Alexandru încerca panicat să se apropie. Nu-l atinge, a strigat Daniel. Trebuie să chemăm adulții. Artem voia să spună ceva, dar din cauza durerii și șocului nu putea scoate niciun sunet. Totul se învârtea în fața ochilor, iar el începea să-și piardă cunoștința. Vadim a pornit cu mașina spre clădirile abandonate, imediat ce a auzit explozia. Inima lui bătea nebunește. Ecaterina stătea lângă el, palidă ca un fantomă. Îl vom găsi, va fi bine, repeta Vadim mai mult pentru sine decât pentru ea. Când au ajuns la locul faptei, Artem era deja dus pe targă, Ecaterina a alergat spre el. Artem! Striga ea. Lacrimile curgeau pe fața ei. Băiatul a deschis cu greu ochii. Fața lui era palidă. Mami, îmi pare rău. A șoptit el, înainte de a-și pierde din nou cunoștința. În spital, agitația era inimaginabilă. Artem a fost dus în sala de operație, iar Ecaterina și Vadim au rămas să aștepte în coridor. Mama stătea, strângându-și mâinile în pumni, și se ruga fără sunet să fie bine. Vadim mergea în sus și în jos, neputând să-și găsească locul. Când, după câteva ore, medicul a ieșit din sala de operație, s-au ridicat amândoi. I-am stabilizat starea, a spus doctorul, îndepărtându-și obosit masca. Dar rana a fost serioasă, iar el va avea nevoie de o recuperare lungă. Ecaterina a dat din cap, apoi a întrebat încet. Putem să-l vedem? Încă nu. Dă-i timp să-și revină. În salonul de spital, aerul părea dens și greu, ca înainte de furtună. Artem zăcea pe patul de spital, slab, aproape transparent, ca sticla. Ochii lui, de obicei plini de energie, erau închiși. Ecaterina stătea lângă el, strângându-i mâna rece, simțind cum cu fiecare expirație a lui, ceva în sufletul ei se rupe. Vadim stătea puțin mai departe, sprijinindu-se cu mâinile de pervaz. Fața lui era tensionată, privirea, sticlă. Trebuie să facem o transfuzie, a spus medicul, stând în ușa salonului. Dar există o problemă. Nici sângele tău, nici sângele soțului tău nu se potrivesc copilului. Ecaterina a simțit cum lumea din jurul ei a început să se clatine. Cum este posibil? A șoptit ea cu voce răgușită. Doctorul a ridicat din numeri, confuz. Ei bine, se întâmplă. Uneori este pur și simplu o anomalie medicală. Dar trebuie să acționăm repede. Dacă aveți pe cineva din rudele apropiate. Ecaterina a înțeles totul înainte ca acest lucru să ajungă la ea. Respirația ei a devenit neregulată. S-a întors încet spre Vadim. Te rog, ieși, a cerut ea încet. El nu a înțeles imediat, dar, văzându-i fața palidă, a dat din cap și a ieșit, iar Ecaterina a rămas în cameră cu medicul. Puteți găsi un donator? A întrebat medicul, privind-o îngrijorat. Ecaterina a dat încet din cap. Da,
Cred că știu pe cineva care ar putea să se potrivească. A stat în tăcerea coridorului spitalului, ținând telefonul în mâini tremurânde. Numărul lui Pavel era salvat la ea, deși nu îndrăznise niciodată să-l formeze. De câteva ori, degetele ei au atins butonul de apel, dar de fiecare dată și-a retras mâna. Trebuie să o faci pentru fiul tău, i-a spus ea. Adunându-și curajul, a apăsat pe apel. Tonurile păreau interminabile, până când de cealaltă parte s-a auzit vocea lui. Alo! Pavel suna surprins, dar în vocea lui încă era acel bariton bâlând pe care îl știa din tinerețe. Pavel, sunt Ecaterina, a spus ea. De cealaltă parte a fost tăcere. Ecaterina? De ce mă suni? Vocea ei tremura când, în sfârșit, s-a decis. Artem, El este în spital. Are nevoie de o transfuzie de sânge. Sângele tău ar putea să se potrivească. El s-a oprit, încercând să înțeleagă ce se întâmplă. Vrei să spui că... Pavel. El este fiul tău, a spus ea, simțind cum lacrimile o ard insuportabil. Tăcerea de cealaltă parte a durat câteva secunde lungi. Minți, a spus el în cele din urmă, dar în vocea lui nu era fermitate. Nu mint, a strigat ea aproape. Dar acum nu mai contează. Dacă nu ajuți, el va muri. A auzit cum Pavel a respirat adânc. Voi veni, a spus el scurt și a închis apelul. Ecaterina stătea în sala de așteptare, cu capul în mâini. Lângă ea, Vadim tăcea. Nu apucase să-i spună despre apel, dar el părea că a înțeles deja totul. Ușa s-a deschis, iar Pavel a intrat în cameră. Arăta la fel, puțin ascuțit, cu un zâmbet bâlând, dar posomorât și cu aceleași ochi verzi pătrunzători. S-a întâlnit cu privirea Ecaterinei și apoi a îndreptat-o spre Vadim. Unde este? A întrebat el brusc. Ecaterina s-a ridicat. Pavel, mulțumesc că ai venit. Am venit nu pentru tine. A răspuns el rece. Unde este? Îl voi chema pe doctor, a spus Vadim repede, simțind tensiunea din aer. Când au rămas doar ei doi, Pavel și-a încrucișat brațele pe piept. De ce nu mi-ai spus? Ecaterina și-a plecat privirea. Nu am știut, iar apoi mi-a fost frică. De ce? De ce aș afla că am un fiu sau că l-ai dat ca fiind copilul altui bărbat? Ea și-a ridicat privirea, lacrimile strălucind în ochii ei. Nici eu nu știam al cui este. Crezi că mi-a fost ușor? Pavel a suspinat, trecându-și mâna prin păr. Ecaterina, nu știu cum să reacționez la toate acestea, dar acum nu mai contează. Unde este fiul meu? Femeia a tresărit involuntar auzind cuvintele lui. Fiul meu. După câteva ore, lui Artemi s-a făcut transfuzia. Ecaterina și Pavel stăteau lângă patul lui. Vadim a plecat fără să spună un cuvânt, iar ea înțelegea că discuția lor urma să vină. Pavel se uita la băiat. Semănă cu mine, a spus el încet. Ecaterina a dat din cap, iar gâtul ei s-a strâns. Știam asta de la început, dar s-a oprit. Pavel s-a uitat la ea, privirea lui fiind mai bâlândă decât înainte. L-ai iubit? A întrebat el. Ecaterina știa despre cine vorbește. Da? A răspuns ea sincer. El a dat din cap, fără a mai pune alte întrebări. El este fiul meu și nu am de gând să-l mai las să plece, a spus el în cele din urmă cu fermitate. Ecaterina nu știa cum să mai trăiască. Adevărul, în sfârșit, a ieșit la iveală, tăcerea era aproape palpabilă, ca o sfoară întinsă. Vadim stătea la fereastră, uitându-se la orașul întunecat. Poziția lui trăda tensiunea. Era ca o piatră, nemișcat, rece, închis. Vadim, te rog. În cele din urmă a spus Ecaterina, rupând tăcerea, trebuie să mă asculți. El nu s-a întors, doar și-a strâns mâinile în pumni. Te-am ascultat toți acești ani, Ecaterina, a răspuns el surd, și, se pare, toată această vreme am ascultat o minciună. Ea a tresărit, de parcă ar fi lovit-o. Nu este așa. Nu am știut că Artem nu este fiul tău. Trebuie să mă crezi. Vadim s-a întors încet, privirea lui fiind aspră. Nu ai știut, Ecaterina? Înțelegi cum sună asta? Spui că prietena ta moașă te-a mințit, dar de ce ar trebui să te cred acum? De ce ai tăcut atâția ani? Ea și-a ridicat privirea spre el, plină de lacrimi, pentru că nici eu nu știam adevărul. Am spus ea disperată, te-am iubit. Vadim, ai fost totul pentru mine.
l-am crescut pe Artem ca pe fiul meu, ai făcut totul pentru noi. Da, l-am crescut, l-am învățat să meargă pe bicicletă, i-am citit povești, l-am dus la școală. El a izbucnit în urlete, iar acum se dovedește că nu este al meu. Ecaterina înghițea lacrimile în tăcere. Dacă ai fi spus măcar de la început, a continuat el, obosit, așezându-se pe un scaun, dacă ai fi recunoscut că ai avut îndoieri. Mi-a fost frică, a spus ea încet. Vadim și-a ridicat privirea spre ea, în care se amestecau durerea și dezamăgirea. Ți-a fost frică? Sau a fost pur și simplu convenabil să taci, cât timp eram lângă tine? Ecaterina a dat din cap. Nu am vrut niciodată să te mint. Nina, ea a falsificat rezultatele testului. Nina? A râs el amar. Foarte convenabil să dai vina pe ea. Așa e? Crezi că asta schimbă ceva? Asta schimbă totul, a strigat Ecaterina. Ai fost cel mai bun pentru noi. Ești cel mai bun om pe care l-am cunoscut, dar am făcut o greșeală. Nu pot schimba trecutul. Vadim s-a ridicat și s-a sprijinit de masă, aplecându-se peste ea. Ecaterina, eram pregătit să-ți iert multe, dar asta e trădare. Nu este trădare, Vadim, a șoptit ea, este doar un accident nefericit. El s-a îndreptat, fața lui devenind impenetrabilă. Un accident nefericit care a durat 10 ani. Ecaterina a petrecut restul nopții în același loc, ținând cu fermitate o ceașcă cu ceai deja rece. Vadim a plecat în dormitor, dar nu a închis ușa, iar acest gest o chinuia cel mai mult. Acest gest părea să spună că nu a plecat complet din viața ei, dar în același timp se ținea pe margine. Apoi a stat față în față cu Pavel într-o mică cafenea din apropierea spitalului. Afară viscolea, iar trecătorii grăbiți mergeau pe stradă, ascunzându-și fețele în eșarfe. Pavel amesteca în tăcere cafeaua, uitându-se undeva dincolo de ea. În cele din urmă, a lăsat lingura și a vorbit. Trebuia să-mi dau seama. Nina a fost întotdeauna prea insistentă. Ecaterina a ridicat privirea surprinsă. Ce vrei să spui? El a zâmbit amar. Încerca să se apropie de mine încă de atunci, când eram împreună. Tot timpul găsea motive să vină, să afle cum mă simt, sub pretextul că îi pasă de prietena ei. Am crezut că este doar un gest prietenesc, dar acum îmi dau seama cât de mult m-am înșelat. Ecaterina s-a lăsat pe spătarul scaunului, simțind cum totul se răstoarnă în interiorul ei. De ce nu mi-ai spus nimic? Ei bine, pentru că ți-am avut încredere, a răspuns Pavel brusc. Am crezut că știai ce faci când i-ai acordat încredere și apoi. Nu am vrut să-ți distrug prietenia. Ecaterina a dat din cap, iar fața ei s-a făcut palidă. Nici măcar nu bănuiai. Mi s-a părut întotdeauna atât de devotată. Dar apoi a profitat de situație când tu l-ai ales pe Vadim. A continuat Pavel. A venit la mine când eram la fundul sacului. M-a consolat. A spus că mă înțelege ca nimeni altcineva. Și eu. S-a oprit, ca și cum ar fi căutat cuvintele. I-am permis să intre în viața mea pentru că eram slab. Dar acum sunteți căsătoriți, a spus Ecaterina încet. Da, el a dat din cap. Dar, Ecaterina, aceasta nu este viața pe care o voiam. Nu o iubesc. Niciodată nu am iubit-o. Ecaterina a ridicat privirea cu uimire. Dar de ce ești cu ea, dacă totul e atât de rău? Pavel a zâmbit. Pentru că nu am vrut să rămân singur. Am crezut că voi putea construi o familie cu ea, că timpul va rezolva totul. Dar, știi, timpul nu vindecă, doar amplifică ceea ce este în interiorul tău. Ecaterina a simțit cum inima ei se strânge. Dar copiii? Aveți copii? Pavel a dat din cap, iar privirea lui s-a întunecat. Ea niciodată nu a vrut copii. A spus că suntem prea ocupați cu carierele, că trebuie să trăim pentru noi înșine, iar acum înțeleg că toate acestea au fost doar scuze. Ecaterina s-a aplecat înainte, sprijinindu-se cu coatele de masă. Pavel, de ce îmi spui toate acestea acum? El s-a uitat la ea, iar privirea lui era plină de oboseală. Pentru că vreau să știi adevărul. Ecaterina și-a acoperit gura cu mâna, încercând să înțeleagă cuvintele lui. Ea a distrus totul, a șoptit ea. Vadim nu mă crede, Artiom suferă, iar eu, nu știu cum să-mi reconstruiesc viața acum. Pavel s-a întins peste masă și a strâns cu grijă mâna. Ecaterina, ești puternică. Ai fost întotdeauna puternică. Știu că acum pare că totul este pierdut, dar nu este așa. Ea s-a uitat la el, văzând sinceritatea în ochii lui.
Când au ieșit din cafenea, ninsoarea s-a intensificat. Ecaterina a închis ochii din cauza vântului rece, dar a simțit cum Pavel îi pune fularul pe umeri. Ai grijă de tine, a spus el, atinându-i umărul. Ecaterina a dat din cap, simțind cum în interiorul ei se naște o liniște ciudată. Știa că o așteaptă multe încercări, dar acum avea adevărul, și cu acest adevăr se pregătea să lupte pentru familia ei, pentru Artiom, pentru ceea ce este cu adevărat important. Nina a distrus multe, dar Ecaterina era pregătită să adune cioburile și să înceapă totul de la capăt. Pavel stătea la masă. Artiom era un ghem speriat în fotoliul din față. Aerul din cameră era greu, ca înainte de furtună. Numai sunetul linguriței, lovind marginea ceștii de cafea, întrerupea tăcerea tensionată. Vadim se plimba în tăcere prin cameră. Pașii lui răsunau ca un ecou surd, iar fața era distorsionată de furie, pumnii strânși. Ce înseamnă să te vezi cu el? A aruncat el brusc, oprindu-se în sfârșit. Te-ai gândit că poți pur și simplu să vii și să-ți revendici drepturile asupra fiului meu? Pavel a ridicat privirea, iar vocea lui a sunat calm, dar ferm. Nu cer permisiunea. Vreau doar un singur lucru, să fiu parte din viața fiului meu. Fiul tău? A râs Vadim. Dar acum 10 ani unde erai? Ajunge! A strigat brusc Ecaterina. S-a întors, privindu-i pe cei doi bărbați cu disperare. Amândoi doar agravați situația. Acum nu este vorba despre voi, ci despre Artiom. Vadim a dat din ochi, dar a tăcut. Pavel de asemenea. A strâns buzele, încercând evident să-și controleze emoțiile. Și atunci a vorbit însuși Artiom. Mamă, pot să spun ceva? Toți trei s-au întors spre el, ca și cum ar fi observat pentru prima dată că el a fost aici tot timpul. Desigur, Artem, a spus Ecaterina bâlând, încercând să-și ascundă tremurul din voce, te rugăm să ne ierți. Artiom s-a ridicat, uitându-se alternativ la un bărbat și la celălalt. Am înțeles totul de mult, încă de când am găsit dosarul vechi cu documentele mamei. Acolo era o fotografie cu ea și cu tine, Pavel. A întors privirea spre fostul soț al Ecaterinei. Și am fost uimit cât de mult ne asemănăm. Pavel s-a îndreptat puțin, fața lui s-a îndulcit, dar adolescentul a ridicat mâna, oprindu-le. Lăsați-mă să termin. Nu sunt supărat pe mamă sau pe tine, doar am simțit întotdeauna că nu sunt chiar ca tata. S-a uitat la Vadim. Dar tu ai fost lângă mine și m-ai învățat totul. Ai fost întotdeauna un adevărat tată pentru mine. Acesta a înghețat, apoi a dat încet din cap. Ochii lui au strălucit. Ești fiul meu, Artem, și vei fi întotdeauna fiul meu. Artiom a zâmbit și s-a întors imediat spre Pavel. Dar tu, a făcut o pauză. Înțeleg că vrei să fii parte din viața mea, dar nu vreau să te certi cu Vadim sau cu mama din cauza tuturor acestor lucruri. Nu intenționez să mă cert, a spus Pavel încet, dar este important pentru mine să știu că nu te deranjează că vin din când în când. Nu mă deranjează, a spus sincer Artiom, dar trebuie să respecti familia mea. Ecaterina a simțit cum de pe umerii ei parcă cade o povară. Se uita la fiul ei, care acum părea deja un bărbat adevărat, care își decidea singur soarta. Vadim a suspinat, pierzându-și răbdarea. Ei bine, dacă Artem vrea să fie în viața lui, nu voi sta în calea asta, a spus el cu un efort evident. Dar să știi, eu sunt întotdeauna aici, și eu sunt cel care răspunde pentru el. Pavel a dat din cap reținut. Mulțumesc. Artiom a zâmbit, simțind că pentru prima dată în viața lui a pus totul la punct. Ei bine, acum că am clarificat totul, a spus el, poate că în sfârșit putem vorbi liniștit? Ecaterina a râs printre lacrimi, iar cei trei bărbați s-au schimbat priviri. Părea că, pentru prima dată după mult timp, în cameră a fost o încetare a focului. Și băiatul s-a ridicat, îmbrățișând ambii bărbați, zâmbind. Iată, acum sunt cel mai tare. Am doi tați. În cameră s-a auzit un râs stânjenit, apoi mai tare. Și pentru prima dată după mult timp, toți au simțit că, poate, fericirea este pur și simplu să fii împreună și să te iubești, indiferent de circumstanțe. În acea seară caldă de primăvară, întreaga familie s-a adunat în sfârșit la aceeași masă, pentru prima dată după mulți ani simțind nu tensiune, ci o nouă unitate fragilă. În bucătărie mirose a plăcintă proaspăt coaptă, iar afară soarele apunea încet. Artiom stătea între Vadim și Pavel, aruncând priviri pe furș la ambii bărbați, care acum păreau mult mai liniștiți decât cu câteva săptămâni în urmă. Ecaterina turna ceai,
ascultând cu atenție conversația lor. Dar dacă vrea să cânte la chitară, trebuie să-l susținem, a spus Vadim, luând o înghițitură de ceai. Dar, sincer, nu sunt sigur că rock-ul este direcția lui. De ce? A zâmbit Pavel. Mi se pare că deja are o înclinație spre creativitate. A ieșit tot în tine, Vadim. Acesta a ridicat sprâncenele cu uimire, nefiind pregătit pentru această laudă neașteptată. Ei bine, poate, dar totuși cred că are nevoie de mai mult timp pentru studiu. Muzica este bună, dar trebuie să ne gândim și la viitor. Nu știi ce înseamnă toată această instabilitate. Nu-i doresc așa ceva. Eu cred că viitorul lui este ceea ce va alege el însuși, a obiectat Pavel bâlând. Ei bine, lăsați-ne să ne certăm, a intervenit Artiom, rupând un nou ciclu de discuții. A zâmbit, jucându-se cu lingurița în cești. Mă voi descurca singur cu ce vreau să fac. Am, de altfel, 2 tați, de la care pot învăța lucruri foarte diferite. Ecaterina s-a abținut cu greu să nu râdă. Asta ai spus bine, Artem, a intervenit ea. Și destul cu amândoi încercând să dovediți ceva. Pavel a dat din cap, uitându-se la Artiom. Știi, ești incredibil de matur pentru vârsta ta. Nu-mi pot imagina cum reușești să suporti toate acestea. Artiom a ridicat din umeri. Pur și simplu am înțeles că nu trebuie să rămânem blocați în trecut. Dacă ați fi discutat mai degrabă despre viitor, ar fi fost mult mai simplu. Vadim a zâmbit, aplecându-se pe scaun. Ne-ai depășit, băiete. Da, a fost de acord Pavel. Dar, probabil, este și mai bine. Ecaterina s-a așezat la masă, sprijinindu-și bărbia în palmă. Dacă Artiom este pregătit să lase totul în urmă, atunci și noi ar trebui. Ajunge cu vechile supărări. A urmat o clipă de tăcere, în care fiecare a reflectat asupra cuvintelor ei. Ai dreptate, a spus Vadim. Trecutul nu ar trebui să ne mai bântuie. Pavel a dat din cap. De acord. Pentru Artiom și pentru noi toți. Ei bine, a spus Artiom cu un zâmbet mulțumit, în sfârșit am ajuns la un acord. Vadim a râs și l-a mângâiat pe cap pe fiul său. Ești prea deștept pentru cei 10 ani ai tăi. Cineva trebuie să fie deștept aici, având în vedere că voi 2 sunteți ocupați cu certurile, a răspuns Artiom cu un zâmbet ștrengar. Ecaterina a dat din cap, observând cum fiul ei, înțelept și matur, devine pentru cei 2 bărbați un pod spre împăcare. În acea seară, când soarele s-a ascuns complet sub orizont, familia s-a simțit pentru prima dată de mult timp cu adevărat unită. Da, drumul lor a fost complicat, plin de durere, greșeli și pierderi, dar acum stăteau la pragul unui nou viitor, unde trecutul nu le mai dicta regulile.